Tudor, în ultima perioadă ai făcut două beri, una de tip sezon denumită de câmpie și una de tip Pilsner denumit Schlager. Cum ți-a venit ideea pentru aceste două beri, pentru numele lor? Pentru sezon, numele are o conotație interesantă. Faptul că m-am născut în localitatea Semihaiu de Câmpie, muncitorii sezonieri obișnuiau să bea berea de tip sezon la muncile agricole pe câmpie, iar o coincidență a fost faptul că berea am făcut-o în localitatea Câmpia Turzii. Iar pentru Pilsner, anume Schlager, numele mi-a venit în timp ce conduceam, ascultând un podcast unde se discuta despre muzica anilor 80-90 și bineînțeles a fost menționat cuvântul Schlager. Atunci, să zic, mi s-a aprins un beculeț, în sensul că Schlager și Lager este un joc de cuvinte foarte, foarte fain. Lagerul fiind o categorie foarte mare de beri, din care face parte și Pilsner. Astfel că mi s-a părut, cum am zis, un joc de cuvinte foarte interesant între Schlager și Lager.